Ai pus semințele și n-a răsărit nimic? Le-ai întors, le-ai răsucit, le-ai cântat, le-ai descântat și nimic? Sau au răsărit și arată jalnic? Vorbim de răsaduri pe care le facem în casă, așa cum le fac și eu. Am pus mușamaua specială pentru asemenea lucrări și iată-mă. Începem răsadurile în februarie, dacă avem solar, sau prin martie pentru grădină, în funcție de specie și de nevoile fiecărei plante. Fie că semănăm ardei, vinete, salată, țelină, ceapă, roșii, dovlecei, castraveți și alte legume, respectarea unor reguli simple poate face diferența între un răsad sănătos și unul care poate nu apare deloc. Deci, haideți, dragi prieteni grădinari, mai mici, mai mari, să vedem unde greșim cel mai des în privința semințelor și a răsadurilor. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. O primă greșeală ar putea fi folosirea semințelor vechi sau de slabă calitate. Nu toate semințele sunt la fel. Dacă folosim semințe vechi păstrate necorespunzător sau din surse nesigure, rata de germinare va fi incertă. Verificăm întotdeauna termenul de valabilitate de pe dosul plicului și cumpărăm semințe de calitate de la producători serioși. Dacă recoltăm singuri semințele, scriem întotdeauna anul recoltării pe plic și ținem astfel o evidență ca să nu semănăm semințele prea vechi. Unele semințe, cum ar fi păstârnacul și leușteanul, germinează doar 1-2 ani maxim, cele de ceapă vreo 3 ani. Teoretic, dovleceii au cea mai lungă perioadă de valabilitate, până la 8 ani. Știu că experiența contrazice uneori aceste date teoretice oferite de specialiști. Spuneți-mi voi ce experiențe aveți în sensul ăsta. Ați reușit să înviați vreodată niște semințe foarte vechi? Vă rog să-mi scrieți în comentarii. O altă greșeală ar putea fi tratarea incorectă a semințelor înainte de semănare. Unele semințe germinează mai bine dacă sunt un pic pregătite înainte. De exemplu, semințele de țelină și de ceapă, în cazul nostru, pot fi puse la înmuiat 2-3 zile în apă călduță. După aceea, le scoatem în fiecare zi cam un sfert de oră și le zvântăm și apoi le punem înapoi în apă. După ce se termină perioada asta de 2-3 zile, le zvântăm și le semănăm și în felul ăsta cresc șansele să răsară mai multe și mai uniform. Sau, dacă vrem să grăbim germinarea, putem înmuia și semințele de salată 2-4 ore sau cele de tomate, de ardei, de vinete, o zi-două, iar pe cele de castraveți și de dovlecei 12 ore până așa, o zi maxim. Apoi o altă greșeală, folosirea unui pământ necorespunzător. Un substrat prea argilos sau prea dens reține prea multă apă și sufocă semințele. Sau, când se usucă prea tare, strânge rădăcinile dacă semințele au apucat să germineze. Cel mai bun substrat pentru răsaduri este un amestec ușor, aerat, care reține bine umiditatea, dar și permite drenajul. Deci putem folosi o turbă combinată cu perlit sau un compost foarte bine descompus sau amestecuri între acestea. Turba este una specială pentru semănat, iar perlitul este o rocă vulcanică naturală tratată termic care menține solul umed și aerisit. Perlit putem pune 10-15% în amestec cu turba de semănat sau în alte amestecuri. Am un experiment filmat în legătură cu cel mai bun substrat pentru răsaduri. Aveți linkul aici undeva sus, apare pe ecran și o să-l las și în descriere. O altă cauză a unor răsaduri nereușite este temperatura necorespunzătoare. Fiecare tip de sămânță are o temperatură optimă pentru germinare. Și o să vă dau niște exemple. Ardeii și vinetele au nevoie de 25-30 de grade pentru a răsări bine. Roșiile preferă 22-24 de grade Celsius. Țelina undeva între 18 și 24 de grade Celsius, iar salata
preferă temperaturi ceva mai joase, 15-20 de grade Celsius. Dacă temperatura este prea mică sau prea mare, semințele vor germina foarte greu sau nu vor germina pentru că vor putrezi înainte să apară, în cazul unei temperaturi mult prea mici pe termen lung. O altă greșeală ar fi udarea excesivă sau udarea insuficientă. Excesul de apă duce la putrezirea semințelor și la apariția mucegaiului, iar lipsa apei le împiedică să germineze. Pământul trebuie să fie umed, dar nu îmbibat cu apă. Dacă îl umezim bine înainte de a-l pune în tăvile alveolare sau în paharele în care semănăm și apoi, după ce punem semințele, doar pulverizăm fin cu un pulverizator până apar plântuțele, este foarte bine. Apoi udăm cu grijă și eliminăm întotdeauna apa în exces care se strânge în tăvițe. O altă greșeală pe care o putem face este să nu respectăm adâncimea potrivită pentru semănare. Adică semănăm prea adânc sau prea la suprafață. Regula generală pe care trebuie să o respectăm este ca semințele să fie acoperite cu un strat de pământ de 2-3 ori cât grosimea lor. De exemplu, semințele foarte fine, cum sunt cele de țelină, nici nu trebuie acoperite, doar le presăm ușor cu mâna sau foarte, foarte fin presărăm nisip uscat sau o turbă cernută fin, tot așa uscată, doar cât să acopere fin de tot aceste semințe. La roșii și la ardei, adâncimea de semănare ideală ar fi undeva 7-10 mm. Semințele mai mari, cum sunt cele de dovlecei, pot avea și 2-3 cm de pământ deasupra. O altă cauză a răsadurilor nereușite este lipsa aerisirii și apariția mucegaiului. După ce semănăm, e indicat să creăm în zona vasului de semănat un efect de seră. Uite, așa am pus eu aici o punguță și țin așa până când apar primele plântuțe. Dar aerisim zilnic, scoatem umiditatea excesivă, scuturăm bine condensul care se depune pe folie și apoi închidem la loc. Asta este procedura până apar plântuțele. După ce au apărut, scoatem folia și le lăsăm la lumină multă și avem grijă să le udăm din când în când, să nu se usuce substratul, să rămână, să fie umed permanent. O altă greșeală care poate să apară este lipsa luminii după germinare și poate face mult rău răsadurilor. Pentru că după ce răsar, micile plante au nevoie de lumină de 12-14 ore pe zi. Și dacă sunt crescute la lumină slabă, ele vor deveni foarte firave și se vor alungi excesiv. Iar dacă nu avem lumină suficientă la fereastră, ceea ce se întâmplă de obicei în perioada asta a anului, trebuie să suplimentăm cu lumină artificială. O să găsiți în descriere un videoclip pe tema luminii la răsaduri. Am explicat acolo ce fel de becuri putem folosi. O altă cauză a eșecului răsadurilor este uscăciunea. Aerul prea uscat din încăpere și un substrat prea deshidratat pot întârzia germinarea sau pot anula definitiv germinarea semințelor sau pot usca tinerele plântuțe abia răsărite. Adică dacă semănăm într-un substrat care este uscat, punem semințele și stropim la suprafață, avem impresia că am udat, semințele alea nu vor germina sau se vor chinui să caute apă în substrat și nu vor găsi. Chiar dacă vor răsări, plântuțele se vor usca foarte repede pentru că ele au nevoie de multă umiditate. Și încă o greșeală pe care o văd mereu în întrebări. Dar cu ce fertilizăm, cu ce fertilizăm? Nu fertilizăm. Cel puțin eu nu fertilizez răsadurile pentru că dacă le pun turbă de semănat, au suficienți nutrienți în turbă, după ce facem repicarea, adică mutarea
tinerelor plântuțe în vase mai mari ca să se poată dezvolta. Folosim o turbă de repicat care are toți nutrienții necesari până la transplantarea în grădină. Dacă mai punem și compost sau vermicompost, nu mai vorbim. Deci, teoretic, răsadurile nu au nevoie de o fertilizare suplimentară față de ceea ce le oferă substratul în care am semănat sau am repicat. Așa cum am arătat de mai multe ori în anii trecuți, singura udare specială pe care o fac o dată la 2 săptămâni după repicare este cu o soluție cu extract de vermicompost, care contribuie la o dezvoltare armonioasă a răsadurilor și la creșterea imunității și a rezistenței în fața bolilor și a schimbărilor bruște de temperatură. Și o altă greșeală pe care o putem face și răsadurile noastre să sufere este nerespectarea perioadei optime de semănare. Dacă semănăm prea devreme sau prea târziu, răsadurile și plantele mature pot avea probleme de dezvoltare. De exemplu, am semănat săptămâna asta țelina de rădăcină și cea de pețiol în completare la ce aveam deja, apoi ardei, vinete pentru solar și roșii timpurii, pe care tot așa vreau să le pun foarte devreme în solar. Dar dacă vremea va fi foarte rece și nu vor fi condiții să le plantez, ele ar putea să îmbătrânească în vasele în care sunt. Deci va trebui să le mut în pahare și mai mari ca să nu sufere până când timpul va fi favorabil pentru mutare. Am semănat și salata, iată, a început deja să răsară. Și mă bucur pentru că dacă răsadul nu e gata la timp, riscăm să înflorească în grădină din cauza căldurilor. Și nu mai apucă să facă o căpățână frumoasă așa cum ne dorim. Iată și răsadul de țelină, de pețiol sau apio. Despre cum se cultivă apio, dar și despre alte legume din grădină, găsiți aici pe ecran o fereastră. Dați click și alegeți să urmăriți ce vă interesează. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!